mireasa soarelui. A fost, n-a fost, eu asta știu, asta o-i spune. Și apoi vom vedea ce o să alege. Bătrânii însă o țin pe-a lor, că ar fi fost într-adevăr o vreme când era ziua întotdeauna și întuneric nicio clipă. Pe cer se aflau la oaltă soarele, luna și stelele. Și luminau, și luminau, măicuță, măiculiță, mai să-ți ia ochii. Pământul părea tot scăldat în aur. Așa lumină, așa căldură, așa belșug era pe atunci. Ce să mai povestesc? Dar în cer, te-ai întrebat ce era în cer? La fel, ba și mai bine ca pe pământ. Plimbare, veselie, cântec, mese întinse. Să-i fi văzut cu deosebire la amiază. Lăutarile cântau și ei jucau. Soarele însuși sta în capul horei, ca unul ce se află de viță împărătească. Luna, regina stelelor, sta lângă dânsul înveșmântată în rochie argintie. O leacă mai încolo erau luceferi, prinți ai văzduhului și, la sfârșit, puzderie de stele. Păi poți să-ți cam închipui, nepoțică, ce fel de horă mai era aceea, dacă jucau atâtea fețe luminate. Mai pune tu că privegheau din cer atâția ochi să nu se afle vreo hoție, să nu se furișeze boală, să nu se întâmple niciun fel de rele pe pământ. De vreme ce era mereu lumină, n-ar fi putut să se ascundă acei cu fapte sau gânduri necurate. Iar soarele nu prea glumea. Avea o tolbă cu săgeți și dacă zărea pe careva că umblă cu zavistii, cu furtișag sau chiar numai cu o minciună, punea în arcul său de aur o săgeată și, pac, îl curăța din lumea asta. Că era soarele un băietan vesel și bun de glume. Avea și timp mai mult, dacă mereu ședea pe cer ziua și noaptea. Nu știa încă de dureri. Durerile au venit mult mai târziu și peste dânsul. Șezi binișor acum, nepoțică? Nu întreba nimica și află că însăși mândra lună îl îndrăgise pe frumosul crai, acela care este stăpânul vieții, căldurii și luminii. Se hotărâse să facă ea ce-o face și să-l aibă de soț. Oare nu este ea cea mai măreață în ceruri după dânsul? Unde și când a fost pe lume vreo pereche mai potrivită decât ei doi? Așa gândea regina. Numai că vezi, așa cum se întâmplă prea adesea, soarele parcă era orb. Nici nu vroia să vadă cum se gătește regina în rochiile cele mai alese, făcute anume pentru dânsul, cum își punea pe brațe pietre nestemate sau pe grumaz și raguri de mârgele. Nici nu o înțelegea când îi spunea ce tristă e singurătatea și ce frumoasă este viața când o petreci în doi. E drept că, auzind astfel de vorbe, slăvitul crai zâmbea. Privea însă spre niște pajiști ce se întindeau acolo în cer, prin care se jucau niște steluțe. Regina se întorcea să vadă la ce privește soarele și cui zâmbește, dar nu zărea decât o fetișcană zglobie, care râdea spre ei stângace, cu trupul crud, subțire ca nuiau. Nu se îngrijea de atâta luna. Era fetița aceea numai o steluță, cea mai micuță și cea mai drăgălașă dintre stele. Pe umerii săi goi și albi ca marmura îi jucau plete de culoarea ramei încinsă în foc, în care scânteiau lumini ca licuricii. Se numea Dunărea. La drept vorbind, iubea steluța așa de mult pe soare că ar fi vrut mai bine să se stingă decât să nu-l mai vadă. Sta zile întregi și îl privea, sfârșindu-se de dor, ba chiar de se juca împreună cu celelalte stele, gândul nu-i fugea o clipă de la el. Adesea, la ospețe, copila îi cânta. Avea o voce tinerească, caldă, pătrunzătoare, cum este glasul vântului de primăvară printre frunze. Cânta și se uita la soare cu ochii ei. Ah, ochii ei îl străpungeau pe crai până în adâncul inimii. În scurtă vreme se aprinse între ei o dragoste, o dragoste fierbinte. Și ca să nu mai lungesc vorba, slăvitul crai se hotărâ să ia de soață pe steluță. Gândește-te ce a fost atunci! S-a întunecat luna la chip ca noaptea. Cum a putut el să facă una ca asta, să dea încolo o regină și să dorească de soție pe o biată copiliță, chiar dacă are părul ca rama și glas duios?
ce mai încoace și încolo. Se îmbolnăvise parcă biata lună. Dragostea ei, mândria ei erau călcate în picioare. De acum înainte va trebui să facă temenele unei steluțe care va fi împărăteasă. Iar celelalte stele, râzând de ea, șopteau pe înfundate. Și dacă se apropia cumva regina, tăceau. Pentru că, iacătă, uitasem să mai spun, luna urma să fie la nuntă, cum îi ceruse craiul, nună mare, alături de un luceafăr. A chemat, dară, iute regina la ea, trei duhuri rele din văzduh. S-a sfătuit cu ele îndelung. A făcut apoi vrâj, ce-a mai făcut, și în ziua hotărâtă pentru nuntă s-a dus pe pajiștea unde o aștepta mireasa între stele. Purta fecioara o rochie aurie pe care erau prinși trandafirii roșii, florile înfocate ale iubirii. Voi depărtați-vă, a rostit luna către celelalte stele. Jos se vedeau prăpăstiile pământului. Și până să-și dea seama copila ce se întâmplă, regina a și rostit vraja. Dunărea cade amețită, luna o împinge în prăpăstii. Trupul steluței se prăvale pe o dâră lungă luminoasă și cade în munți într-o pădure deasă, deasă nepătrunsă încă de niciun om. Muntele se numea tocmai de aceea, Pădurea Neagră. Cade și când ajunge jos, se schimbă într-un tău cu apă rece cristalină. Face regina semn și peste tău se apleacă coroanele copacelor din jur ca să-l umbrească, să nu se poată soarele oglindi în apă niciodată. Steluța prefăcută în apă nu își pierde însă cugetul și cum pe malul tăului se arătase o zână, care se minuna de apa ce se ivise pe neașteptate în pădure, fata începe să se roage de ea. O, fie-ți milă, zână bună, și ajută-mă să pot ieși o leacă la lumină, să mai văd doar odată chipul mirelui meu. Astăzi este ziua anunții noastre. Și spune fata toată întâmplarea. Se necăjește tare zâna, aleargă la surate în pădure, se sfătuiesc și dintr-o dată tăul se revarsă. Din el pornește un fir de apă, curge spre răsărit unde se află mirele fetei pe un tron ceresc și o așteaptă să facă nunta. Luna zărește firișorul și începe să ridice stavile în calea lui, dar zânele trimit alte izvoare să-l întărească. Se face Dunărea un râu. Își smulge luna o pietricică din cunună și o azvârle în calea râului. Se face un munte, râul îl taie, își face o poartă și trece mai departe. Aruncă luna încă o piatră, se fac niște munți mari de stâncă. Dunărea nu se înspăimântă, se azvârle în stânci și le ferestruiește. Regina, deznădăjduită, cătruda ei de prisos, aruncă și celelalte pietre din cunună. Nici zânele celelalte nu se lasă, de fiecare dată îi trimit alte ape care o întăresc și se face din ce în ce mai mare. Mânată de iubire, mireasa soarelui gonește și se avântă. Ferestruiește toți munții puși în cale de regină, își face 5 porți mari prin care trece și dintr-o dată zărește marea. Deasupra mării lucește craiul zilei, în straele de nuntă pe tronul lui de aur. Fata de apă deschide brațele și se aruncă în marea largă nesfârșită. Acum fiecare picătură de apă din Dunăre, ajunsă în mare, răsfrânge ca într-o oglindă chipul iubitului. Unde e Dunărea, steluța mea cu plete de aramă scânteietoare? Unde mi-e mireasa? Întreabă soarele. Și atunci, din freamătul acela de ape, se aude un glas. E glasul fetei oropsite al Dunării. Aici sunt, iubite, răspunde ea, aceasta e nunta noastră. Și așa te voi păstra pentru totdeauna. Luna plânge de teamă și rușine pe pajiștea de unde aruncase în prăpăstiile lumii pe mireasă. Soarele se ridică, știe că nu mai este nicio cale să întoarcă în ceruri pe steluță. Iartă-mă, strigă Luna, îți voi fi eu soție. Știi cât îmi ești de drag, te voi urma oriunde. Nu, îi răspunde craiul îndurerat, plin de mânie. Nu pot să-ți iert această faptă, regină. Nu vreau să te mai văd cât o-i trăi. Și încălecând pe calul său de aur, soarele pleacă singur deasupra mării.
urmează de la răsărit spre asfințit tot drumul cel străbătumirea sa lui. Pe boltă a rămas plină de tristețe luna și tot poporul ei de stele. S-a făcut noapte. Regina a încercat pe urmă să-l mai ajungă în rădvanul ei de argint, dar prea târziu. Nu poate să-l mai vadă niciodată. El se ivește doar în zori când pleacă dânsa, privește Dunărea, se oglindește în fiecare picătură din apa ei, ascultă viersul, povestea nesfârșită de iubire, își amintește tot ca în ziua nunții și, învăpăiat de doruri și mâhnire, pornește prin văzduhuri mai departe. De atunci curge apa Dunării prin lume și tot de atunci iese și soarele pe boltă așa de singur. Sper că ați rămas până la finalul acestei povești și dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Ne ajută foarte mult. Să distribuiți și să apreciați dacă considerați că merită. Până data viitoare, toate cele bune!